Vă salut și bine ați venit pe canalul meu, sunteți la Pomiculan Albant. În acest tutorial vreau să răspund la întrebarea: când se taie în verde cireșul? Este o întrebare frecventă pe canalul meu și trebuie să răspund neapărat. Aș putea spune foarte simplu, după recoltare, dar nu mai devreme de luna august. Dar vreau să fac și explicații, precizări, ca dumneavoastră să țineți minte de ce se face atunci, că dacă nu știm de ce, se uită data sau se confundă cu alte date de la alte lucrări, de alte specii. Tăierea în verde, de regulă, se referă la scurtarea lăstarilor, nu a ramurilor, a lăstarilor. Și haideți să vedem acum, pentru cei care nu știu exact despre ce este vorba, care e diferența între lăstar și ramură, se explică în câteva cuvinte. Lăstarul este acea creștere din anul respectiv. Acum suntem la sfârșitul lunii iunie, aproape, suntem data de 19, și ne apropiem un pic cu camera, vedeți, ramură de un an. Iar creșterea asta verde de anul acesta este lăstarul. Deci ăsta e lăstar, partea asta negrită, care e de anul trecut crescută, este ramură. De un an, mai încolo mergem de 2 ani, mai încolo de 3 ani și așa mai departe până ajungem la tulpină. Bun, tăierea în verde presupune intervenția cu farfecul, deci nu plivim, nu rupem cu mâna un lăstar din interior, că sau lacom sau unde sunt mai mulți lăstari. Nu, ăla e plivitul lăstarilor. Tăierea în verde presupune intervenția cu farfecul, descurtăm un lăstar. Și haideți să vedem de ce se face în luna august. O să iau un lăstar care crește pe vertical aici. Așa arată lăstarul, vedeți? De ce se face scurtarea lăstarilor? Scurtarea se face pentru a obține o ramificare, adică din ultimii muguri de la subțioarea frunzelor să pornească alți lăstari, să facă o ramificație. Ca în primăvară, în momentul când mugurii aceștia de la subțiori pleacă în vegetație, cum a plecat și ăsta de altfel, să plece de undeva din poziția care vrem noi și nu din vârf. Asta e una la mână. Alt lucru important. Dacă nu facem o scurtare noi, ca să stabilim noi de unde pleacă ramificațiile noi, adică noi lăstari, vor pleca din vârf, vom alungi din câțiva ani ramurile foarte mult și asta e un dezavantaj, dar mai mult de atât, în momentul când scurtăm noi, ramificațiile sunt 2-3 porniri și sunt eșalonate în funcție de distanța între frunze pe care le avem noi pe lăstarul respectiv, vedeți? Aici una și mai jos una. Dacă nu facem scurtarea asta, ramificațiile vor avea loc din vârful acestui lăstar. Deci lăstarul ăsta în august devine ramură, pentru că el nu mai crește, se oprește din alungirea lui. În acel moment, el se numește ramură. Iar în primăvară, din acești muguri din vârf, vor porni ramificații. Și vor porni ramificații toate grupate una lângă alta, 2, 3 sau chiar 4. Și ce se întâmplă în situația asta? Vă spun de ce se scurtează acum. În momentul când avem 3-4 ramificații sau chiar 2 foarte apropiate, noi știm așa, că acea ramificație, acel lăstar, da, nou lăstar, are la baza lui buchete de mai sau muguri floriferi la baza lui. Așa cum a avut și acest lăstar, dar am lăsat eu acolo o porțiune în care avea buchetele de mai. Haideți să vă arăt cu camera. Uitați aici. Vedeți? Asta s-a făcut o ramificație, n-a fost tăiată ramura, n-a fost scurtată. S-a făcut ramificație 1-2 foarte apropiate. La fiecare ramificație, la fiecare lăstar care a pornit anul acesta, vedeți, are la bază muguri floriferi. 1, 2 pe desubt, iar pe partea asta la fel, aici avem un buchet de mai. Deja s-a aglomerat aici cu cireșe, cu fructe. Zona asta e potrivită, să spunem. Dacă mai aveam încă un lăstar aici și încă un buchet de mai în zona asta era compromisă ca și producție. Adică erau cireșe foarte multe, aglomerate, nu se mai coc la timp, rămân mici și intră monilioza în ele. Deci este un lucru foarte, foarte dăunător. Și iată aici, venim acum aici, în zona asta, vedeți? Această ramură a fost scurtată, vedeți, de aici. Și a pornit un lăstar de aici și unul de aici. Deci nu sunt apropiați, nu porniți din același loc.
Și avem grup de cireși aici și alt grup mai în față. Deci e diferență de poziție a noilor lăstari față de ramura care am scurtat-o noi. Am spus cum se face. Haideți să vedem acum de ce se face în august și nu se face după recoltare, așa cum dumneavoastră majoritatea știți de lucrul ăsta, de mai multe surse de informații. Da, se face după recoltare, pentru că nu ne permitem să scurtăm lăstare până nu recoltăm fructele. Este un aspect așa, mai mult, să spunem că perturbă producția de cireșe, calitatea lor, să spunem așa, că nu le mai hrănește cum trebuie lăstarul respectiv, pierde din frunze. Dar nu ăsta este motivul important. Motivul important este că odată ce l-am scurtat, înainte de luna august, chiar dacă e după recoltare, pentru că vedeți dumneavoastră, recoltarea la cireș se face destul de timpuriu, mai ales la soiurile de vară, timpurii de fapt, recoltarea se face la sfârșitul lunii mai sau începutul lunii iunie. Și atunci dacă am făcut scurtarea asta în iunie, obligat, de moment ce a eliminat vârful lăstarului de creștere, vârful apical, dacă l-am eliminat, imediat mugurii de la suțioara frunzilor de sub această intervenție vor porni în alungire. Deci vom forma lăstari anticipați. Ori acest lucru nu avem nevoie de el. Și vă spun și de ce după ce vă mai explic ceva aici. Indiferent de unde facem scurtarea, dacă o facem mai devreme de luna august, de ce luna august? Pentru că în luna august deja la acești lăstari se opresc din creștere. Și dacă facem o scurtare, mugurii de la subțioara frunzilor nu mai pornesc în alungire decât în primăvară. Și se face această scurtare în august și nu în iarnă sau în primăvară, adică se face și atunci, dar mai bine atunci, la sfârșitul lunii august, să spunem așa, mai sigur, pentru că ramura să se orienteze, să diferențieze muguri de rod pe lungimea ei, să formeze buchet de mai pe lungimea ei și nu în vârf. Dacă nu facem această intervenție în august sau la sfârșit de august și o facem în primăvară, deja această ramură a procedat la diferențierea mugurilor și cei mai mulți vor fi diferențiați în vârful ramurii, pentru că așa fac toți pomii fructiferi, caută să-și ducă rodul în partea superioară. Deci, în momentul în care nu am făcut tăierea de vreme în august sau în toamnă și am făcut-o în primăvară, în vârful ramurii vom avea deja mulți muguri diferențiați în defavoarea celor care sunt pe lungimea acestei ramuri. Și atunci noi venim și facem intervenția în primăvară, scurtăm de aici, și am dat jos munca cireșilor cei mai importanti, cei mai bogați muguri. Scurtând ramura în sfârșitul lunii august, eliminăm această posibilitate de diferențiere în partea superioară și dăm această posibilitate ramurei respective să diferențieze pe lungimea ei. Bun. Acum, indiferent de unde se face scurtare pe lăstarul respectiv, că scoatem vârful, că luăm încă 10 cm, că scoatem de la jumătate, sau că lăsăm doar 10 cm, sub această intervenție vom avea creșteri noi în anul următor, cu condiția să o facem, așa cum am spus, în luna august sau după luna august. Dacă ne apucăm și facem tăierea, scurtarea lăstarilor până să se oprească din vegetație, e foarte posibil ca mugurii de sub această intervenție să pornească în alungire. Că se face mai devreme și se alungesc mai mult, că se face intervenția mai târziu, aproape de luna august și cresc mai puțin. În iarnă, acești lăstari tineri nu vor supraviețui și am strigat toată structura pomului. Ăsta a fost tutorialul pentru astăzi. Dacă v-a plăcut, dați un like, abonați-vă. Este un abonament gratuit pe acest canal de informații horticole. Distribuiți, la revedere și succes pe toată linia!